Salut și bine v-am găsit la primul nostru videoclip. Suntem aici alături de Nândre. Azi jucăm Ghicește blocul. Sau vei fi picat în apă. Da. Cam așa se prezintă acest joc. Da. Avem aici N-ai itemele și el trebuie să ghicească ce item am eu aici. Și eu trebuie să ghicesc ce bloc are el pe partea cealaltă. Trebuie să punem întrebări, cam așa stă jocul. Da. Cam așa arată și partea mea. Cam acesta e blocul care l-am ales. Bogdan nu din greșeală din joc, o să intre înapoi. Acesta e blocul care l-am ales. Și hai să vedem și pe partea lui Bogdan. Și cam Bun, astea sunt blocurile alese de mine. Am ales acest bloc. Ploaie. Da, pe ale lui le-ați văzut deja mai înainte, deci... Întrebarea numărul... Prima întrebare. Blocul tău se activează la reston? Nu. Ok. Nu se activează cu redstone. Acum, Ok. bun. Blocul tău are culoarea roșie. Da. Ok. Da, blocul meu are culoarea roșie. Blocul tău este făcut din bambus? Da, blocul meu este făcut din bambus. Ultima din asta, cred că tu știi deja. Blocul tău este TNT? Da. Ha, t-am prins. Ia de să văd. Mamă! I-am uitat să închid astea. Ok. Hai să facem și outro. Cam asta a fost și primul videoclip de pe acest canal. Da. Și ne revedem data viitoare. Pa, pa! Și pa, și pa.